Orașul mic te fură încet cu ale lui tăcute strade, cu oameni proști, dar cum se cade, ce nici nu știu că sunt poet. Cu centrul intim și cochet și fără case cu arcade, orașul mic te fură încet cu ale lui tăcute strade. Prin umbra parcului discret nu se strecoară mascarade și nu se aud în el tirade despre al politicei secret. Orașul mic te fură încet. În fiecare zi ne batem joc de păsări, de iubire și de mare. Și nu băgăm de seamă că în loc rămâne un deșert de disperare. Ne amăgește lena unui vis pe care l-anulăm cu o șovăire. Ne reculegem într-un cerc închis ce nu permite ochilor să admire. Ne răsucim pe un așternut posac însingurați în doi din lașitate, mințindu-ne cu guri care prefac în zgură sărutările uzate. Ne pomenim prea goi într-un târziu pe nepermis de joasă treaptă tristă, prea sceptici și prea singuri, prea-n pustiu ca să mai știm că dragostea există. În fiecare zi ne batem joc de păsări, de iubire și de mare. Și nu băgăm de seamă că în loc rămâne un deșert de disperare. Ce este viața, de unde vine și încotro se duce? În toate părțile deodată, zise cel fără de părți. Într-o singură parte, zise partea. Ce este? Cum ce este? Este pur și simplu. Adică E, adică S, adică T, adică E. Primul E mai vechi decât ultimul E. Atât. Și am să-mi las odată tâmpla pe o pernă străvezie care nici n-o să se vadă sau, într-adevăr, să fie, ci doar dintre ploape lumea îmi va atârna zbătândă când uscată, lungă, sterpă, când adâncă și fecundă. Lasă-te-n genunchi, amice, ceapa ochilor albastră, dacă poate s-o străbată, asta-i forfătă cerească. Se arată un dans subțire dintr-un elf arzând și o zână ce bat tactul dinpreună. Dacă ți se face frică, poți să stai, că nu-i nimică. Am murit și eu într-o doară, astăzi, pentru prima oară.